Fiecare dintre noi își dorește o casă curată, cu minim efort, dar și cu minim produse chimice. În continuare ne propunem o discuție foarte utilă cu cea care a devenit o adevărată zână a curățeniei. Stăm de vorbă cu Victoria Marta. Bună seara, bine ai venit! Bună seara, Anișoara, bine te-am găsit! Mă bucur să te cunosc și că o să intrăm puțin în universul ăsta. Cei care mă cunosc știu că și mie îmi place foarte mult curățenia și că mă ocup cu asta destul de des. Așa că vom afla o grămadă de sfaturi utile, inclusiv pentru mine, dar până atunci tu ai ajuns să colaborezi cu cel mai popular, practic, influencer de la noi din țară. Este vorba despre Emilian Crețu, pe care îl știe mai toată lumea. În ce fel îl ajuți pe el atunci când e vorba de curățenia casei lui? Wow, Emilian este fidel produselor noastre deja de mai mulți ani. El a avut nevoie de suport produse, de oferirea informațiilor încă până a deveni ambasadorul nostru și deja acum cred că cunoaște mai bine ca mine produsele, știe tot ce ține pentru casă, și degresant, și pentru scoaterea petelor, percarbonat. Când vine în magazinele noastre, el deja vine cu lista pregătită, îmi trebuie asta. Așa, aveți o conlucrare deja de mult timp și îi dai și sfaturi? Ce să facă, cum să facă? Sau deja... La început, da, dar acum deja cunoaște foarte bine produsele și nu mai este necesar. Doar când este vorba de ceva noutăți, produse noi și atunci îl interesează produse de parfumare a casei, pentru geamuri, oglinzi, pentru că mai ia și pentru mama sa și... Da, se adună un pic. Da. Casele sunt mari, și tot timpul trebuie să arate foarte bine, pentru că așa e activitatea lor. Bun, am zis că o să discutăm chestii utile și cred că o să începem. Cu ce să începem noi? Hai să începem, dacă tot aici nu avem geamuri, să începem de la geamuri. Cum facem să avem niște geamuri impecabile pe care să nu rămână urme? Cred că asta e o luptă pentru multe gospodine, faptul că oricât ai șterge, tot rămâne acolo ceva, o pată sau o mică urmă. De fapt, nu este complicat, este foarte ușor în întreținerea geamurilor și am să spun un truc care nu l-am mai zis niciodată. Dacă sunt geamurile foarte prăfuite, este nevoie de apă călduță și un pic de gel de vase. Și cu o lavetă se curăță, după care cu un detergent de geamuri, care de obicei conțin alcool, și laveta potrivită. Iată aici, cheia de bază, ca să nu rămână urmele, este laveta potrivită. Dacă nu ai un detergent, poți să ai un detergent foarte bun. Dacă nu ai o lavetă, nu mai apelăm la hârtie sau... Asta voiam să zic. Tu zici de lavetă, multă lume știu că șterge cu hârtie. Sunt lavete din microfibră și ele anume ajută ca să, pe o parte, sunt predispuse ca să îndepărteze murdăria, dar pe cealaltă parte ca să lase luciu, fără urme. Am intrat și în perioada rece, când au început deja oamenii să usuce mai multe haine în casă. Mucegaiul poate fi o problemă atât la baie, cât și în general în interior. Ce facem atunci când avem mucegai și cum luptăm ușor cu el? Știu că soluțiile, în general, pentru mucegai sunt așa destul de, cum să zic eu, foarte acide. Da, așa este, pentru că însuși mucegai este o cipercă și pentru a distruge această cipercă, vrem noi, nu vrem, trebuie să luăm produse care conțin la bază clor. Însă, aici merge vorba dacă pe anumite suprafețe, pereți sau, dar dacă merge vorba de dulapuri sau poate pe anumite țesături, avem produse mult mai blânde, mult mai prietenoase și cu mediul și cu țesăturile, trebuie să fie neapărat un igienizant. Deci se pulverizează și se șterge. Am avut multe experiențe cu clienții și iată, această soluție este foarte apreciată de clienții noștri pentru că sunt produse mai blânde și totodată îndepărtează și mucigaiul și putem să scăpăm de el 100%. Exact, da. Este confirmată de mulți clienți de ai noștri. Așa. Petele. Hai să le luăm pe rând. Cred că o să începem cu cele de grăsime, în special pe haină, dacă te-ai stropit sau și rămâne acolo, nu ai posibilitatea să te duci imediat să faci ceva, să pui ceva. Se pot scoate petele de grăsime 100% după ce au fost uscate? Toate tipurile de pete se pot scoate, doar că trebuie să le identificăm. Sunt pete grase, sunt pete mai vechi, sunt pete mixte, combinate. Regula de aur, cum am zis eu, și producătorii o spun la multor fabrici de detergenți, ca să aplicăm un pic de apă pe pat, să umezim, chiar dacă nu putem imediat să o scoatem. Așa. Deci o aplicăm apa, am umezit, după care s-a uscat haina și după, de exemplu, petele de grăsime le putem îndepărta cu degresantul. Zgrasator este cunoscută de multe gospodine. Așa, da. Aplicat, pulverizat, lăsăm 5-10 minute, după care punem haina în mașină de spălat și se ia. Plus, mai sunt și detergenți enzimatici care conțin aceste enzime care ajută să îndepărteze mai ușor petele de orice tip. Trebuie temperaturi mari sau nu contează? Nu este necesar. Temperaturi 30-40 de grade, dacă ai folosit produsul corect, nu este nevoie de temperaturi mai mari. În cazul hainelor albe și în tot ce înseamnă alb în general, prosoape, haine albe,
acolo, ce aplicăm ca să nu mergem pe soluții din astea foarte, foarte, nu știu, ofensive? Cred că hainele albe sunt dorința tuturor femeilor, pentru că Absolut. se vrea un alb imaculat, da, exact. Și în comerț sunt foarte multe produse, dar trebuie să facem alegerea corectă a acestor produse. Recomand personal produse cât mai prietenoase, cât mai ecologice, să evităm produsele care conțin acei înălbitori optici. Ce fac înălbitorii optici? Ne creează impresia la prima spălare că este albă, după care în timp o spălăm o dată, două ori și ea devine galbenă, gri, are tintea asta sau chiar însăși țesătura devine mai fragilă, adică mai predispusă la rupere sau... În toată lumea acum este bine cunoscut un produs ca percarbonatul, face chiar minuni în albire și în îndepărtarea celor mai dificile piete, poate fi folosit inclusiv și la hainele bebelușilor. Așa. Și foarte atent când alegem acest percarbonat, pentru că în comerț strategia asta de marketing includ, scriu că percarbonat are un procent foarte mic de 5-10%. De aia recomandăm să fie de la un procent mai mare de 30% și atunci avem garanția că avem un produs foarte eficient și obținem alb imaculat. Care trebuie folosit constant, frecvent, la fiecare spălare? La sau fiecare la spălare, dar acesta e un aditiv. El neapărat se folosește împreună cu un detergent pentru albituri. Detergentul recomandăm pentru lichidic, poate fi folosit de la temperaturi scăzute de 30-40 de grade și în combinația aceasta de detergent plus aditivul acesta percarbonat, garantăm, după 3 utilizări se vede un efect wow. Așa. Ai menționat despre bebeluși și hai să vorbim și despre detergenții pentru bebeluși și aici marketingul este foarte agresiv pentru că practic s-a creat o linie separată pentru tot ce înseamnă bebeluș, de îngrijire, inclusiv detergentul. Totuși am văzut foarte multe studii care demonstrează că nu neapărat este așa cum scrie eticheta sau cum arată acea poză, da? Ce fel de detergenți folosim totuși pentru hainele bebelușilor? Deci, oricum, bebelușii au nevoie de o îngrijire mai deosebită, aparte, să fie un detergent prietenos și când intră în contact cu pielea lui, mai delicată. Eu recomand mereu, pentru că am și eu un copil, deja a crescut mai măricel, dar la început foloseam și eram în căutare, mi-era foarte greu să găsesc detergenți fără parfum și fără culoare. Așa. Deci, pe piață e explozie de detergenți cu miros strident, adică mirosuri puternice. Recomandarea mea este să fie un detergent cât mai natural, lipsit complet de orice tip de parfum și coloranți. Și pentru a potența acest detergent este, cum am vorbit noi, percarbonatul, care ajută să îndepărteze orice urmă de piete, chiar și când începe diversificarea. Așa. Ai și tu copil, am și eu copii și au început să apară tot felul de urme prin casă, dar e firesc să fie așa, că asta e fericirea vieții. Urmele de pix, cum le scoatem? E școlară, fetița mea, da? Deci testat și... Deci e exact în punct ochit, punct lovit. Nu doar de pix, copilul vine acasă și cu urme de cariocă și marker și... Este un produs. Apărea straniu, dar el este predestinat pardoselilor de orice tip. Este un gel super concentrat, pentru că el e potrivit și pentru îngresie, și pentru parchet, și pentru laminat, marmură, tot. Iată, în componența sa, pentru a reda luciul suprafețelor, are un alcool și el este foarte, foarte eficient în îndepărtarea urmelor de pix, de care orică, marker de tot tipul. Scoate tot, și de pe mobilă și de pe haină? Tot, de pe țesătură, tot. Și nu lasă... Nu lasă urme absolut deloc. Merită încercat, asta cu siguranță e un life hack. Bun, hai să trecem un pic și în alte zone, zona de astea care sunt cele mai problematice din punctul meu de vedere, băile și bucătăria. Ai zis de pardoseli, hai să vorbim despre gresie, faianță și tot ce înseamnă teracotă, tot ce trebuie să strălucească și parcă strălucește în primele câteva ore, după care nu mai strălucește nimic și se depune foarte repede praful. E posibil să avem nu știu cumva, o viață mai îndelungată a acestor pardoseli impecabile? Este posibil. În Italia este un produs foarte bine cunoscut, amoniacul. La noi mai puțin, dar încep femeile a-l cunoaște, se obișnui cu acest produs. Secretul este că este diluat cu apă și într-o lavetă, dar foarte bine scursă. Și atât de obicei, dacă suprafețele au nevoie de, dacă te uiți așa mai de departe să văd urme, dacă s-a folosit cu produsul dat și laveta stoarsă bine, credeți-mă, parcă a fost cu ceva uscat, lustruit. Amoniac obișnuit? Sau? Amoniac parfumat.
Parfumat. Da. Așa, că ăla miroase, știu că ăla Nu. scoală nu mortul de morți. Așa. Nu, este Nu? parfumat, adică accesibil de lucrat cu Aha, el. este Și special nu doar prevăzut pe pardosel, dar inclusiv chiar și mobilier lucios. Așa. Și un lucru foarte important este un antistatic, nu permite să așeze praful. Praful. Da. Și chiar funcționează asta? Chiar Tot funcționează timpul și am e un întrebat. produs multifuncțional. La fel mai poate fi folosit și la curățarea covoarelor și... Tot timpul, noi trăim în niște vremuri când deschizi un pic geamul și casa e plină de praf orice ai face și în orice zonă asta. Așa că asta este o problemă mereu actuală. Depunerile de calcar și acele urme pe tot ce înseamnă robinete, butoanele astea de la WC și așa mai departe. Cu astea ce putem face? Simplu. Alegem două produse, avem la opțiune pentru curățirea băii. Dacă este vorba de depuneri de săpun în duș pe gresie, este exgrasatorii care ne ajută în mai multe Așa, și la situații. bucătărie și la și- bucătărie și așa. pete de grăsime pe haine, inclusiv și depunerile de săpun la baie. Dar dacă vorbim despre calcar, atunci avem produse anticalcar. Așa. Putem face ca băile să miroasă frumos fără ca să folosim aceste substanțe chimice care sunt destul de agresive după mine, dar care totuși lasă arome plăcute. Da, sunt soluții care, fără parfumuri estetice, da, sunt lumânările din soia, Așa. cu esențe parfumate, esențe naturale, sau unde sunt scurgeri, de obicei dacă creează mirosuri neplăcute, spicuri câteva picături de ulei esențial. Așa. Mai avem un minuțel, trebuie să încheiem și pe final cred că o să vreau să ne dai câteva sfaturi sau câte consideri tu, unul, două, mai multe, despre cum am putea să păstrăm ordinea în casă cât mai mult timp. Cred că asta este cea mai mare durere de cap a tuturor femeilor. Eu de mult timp am renunțat la maratonul curățenii de sâmbătă, când Așa. dedicam o zi doar curățenii. Recomand ca să fie făcut treptat și zilnic dedicat câteva minute curățenii. Când ai mers la baie, ai șters robinetul și chiuveta după tine. Așa. Și trebuie să implicați și toți membrii familiei, da? Adică nu este doar femeia aceea care face curățenie, trebuie să fie învățat copilul, la fel și soțul, s-a luat cina, vasele spun direct în mașina de vase și dacă toate lucrurile spuse imediat la locul lor, credeți-mă, ușurează foarte mult. Și cu produsul potrivit alegem produse multifuncționale care să ne ajute cu un produs Să putem curăța mai multe zone. Da. În felul acesta vom avea și o casă îngrijită și timp pentru noi. Nu lăsa pe mâine ce poți face azi. E vorba veche, funcționează cu siguranță în cazul ăsta. Victoria, îți mulțumesc din suflet pentru aceste informații. Sper că am fost util celor de acasă. Multă baftă în continuare. Mersi. Mulțumesc, cu drag.